Când s-a apropiat de cetate și a văzut-o, Iisus a plâns pentru ea și a zis, dacă ai fi cunoscut și tu măcar în această zi lucrurile care puteau să-ți dea pacea, dar acum ele sunt ascunse de ochii tăi. Vor veni peste tine zile când vrăjmașii tăi te vor înconjura cu șanțuri, te vor împresura și te vor strânge din toate părțile, te vor face una cu pământul pe tine și pe copiii tăi din mijlocul tău și nu vor lăsa în tine piatră pe piatră, pentru că n-ai cunoscut vremea când ai fost cercetată. Amin. Doamne, am vrea să continui în mod ascendent slujirea, predicarea Evangheliei și răspunsul bisericii la Evanghelia din această seară. Duhul Sfânt, nu lăsa pe nimeni în afară de prezența Ta. Ascunde-mă și pe mine în Tine, Doamne, și fă ca în slăbiciune puterea Ta să fie desăvârșită. Te rog să-L înalți pe Domnul Iisus și să faci ca harul Tău să ne fie de ajuns. Amin. Poate că trebuia să încheiem cu videoclipul acesta, dar încheierea o facem altfel. Începutul a fost provocarea, încheierea va fi răspunsul la provocare. Am să slăvesc pe Domnul în această seară pentru slujirea fiecărui departament și compartiment de la New Life Romanian Church. Sunteți extraordinari și mă bucur că doriți să slujiți ca și noi la nivel de excelență. Mulțumesc fraților de la audio-video, mulțumesc lui Dumnezeu pentru frații de la audio-video care au lărgit ecranul în spate să nu mai avem contradicții între amvon și audio-video. Dumnezeu să vă răsplătească investiția, știu că a stat până noapte aici târziu, dar eu pot să predic mai ușor în această seară. Intrarea Domnului Iisus în Ierusalim reprezintă ultima provocare pentru o națiune care sistematic i-a întors spatele lui Dumnezeu. Într-o sărbătoare ca aceasta, Dumnezeu provocă națiunea evreiască să accepte biruința pe care o aduce El. De mai multe ori s-a repetat astăzi că El a venit în termenii Lui și ne-a provocat să acceptăm propunerea Lui ca să fim mai mult decât biruitori. S-a întâmplat asta cu peste 2000 de ani în urmă, dar
Ce rost are să mai povestim despre intrarea Domnului Iisus în Ierusalim în anul 2014? Mai e cu folos pentru cineva? Mai are impact evenimentul de acum 2000 de ani pentru generația noastră? Oh, aș vrea să înțelegeți că ceea ce s-a întâmplat și este consemnat pe paginile Sfintei Scripturi este valabil atâta timp cât soarele va străluci pe cer. Astăzi, în termenii laici, sărbătoarea se numește Floriile. Termenul biblic este intrarea triumfală a Domnului Iisus în Ierusalim. Aș vrea să mă îngăduiți ca în fiecare an să repet versurile fratelui Costache Ioanid, care surprinde într-un mod extraordinar acest eveniment. Iată vine Iisus spre cetatea cea sfântă. Cu El vin pescarii din țara de sus. Cu El vine gloata de sfinți care cântă, vine Iisus. Ramuri și haine acoperă drumul. Măgărușul calcă prudent și supus. Templul spre cer își clatină fumul, vine Iisus. Baruch Abba cântă coloana. Binecuvântat fie harul adus. Glorie celui ce vine, Osana, vine Iisus. Cine e acesta, se întreabă vecinii? E profetul din Nazaret decât toți mai presus. În sinedriu grabnic se adună rabinii, vine Iisus. Tresare Pilat ieșind sub arcade, mâna streașină peste ochi și-a pus: Hei, căpitane, trimite-ți scoade, vine Iisus. Orbii pornesc bâșbăind prin mulțime. Pe unde vine? Unde s-a dus? Cântec și chiot, clipe sublime, vine Iisus. Trec zile, ani, Iisus și pescarii din cetatea de sfântă pornesc spre apus. Popoarele cântă, se încruntă cezarii, vine Iisus. Vin la iertare mulțim de păcate, Tiberiu, Nero, Dioclețian s-au dus. Constantin cel Mare dă libertate, vine Iisus. Mâini cu mătănii ascund vestea bună, evul mediu oblonul și-a pus. Dar Domnul iarăși pe-ai săi și-i adună, vine Iisus. Dau mărturie albigenzilor, olarzii, pe rug în flăcări se mistuie hus. Luther și Calvin se înalță ca brazii, vine Iisus. Iată, Scriptura în vremea din urmă are un cuvânt puternic de spus, un cuvânt ce în milioane de inimi scurmă, vine Iisus. Trece Evanghelia înconjurând planeta, popoarele Africii, poporul hindus, tresar auzind cum sună trompeta, vine Iisus. Veniți, prieteni, veniți, torente, vine Mesia, după cum ne-a spus. Aplaudați păduri, cântați continente, vine Iisus, vine Iisus, aleluia, Maranata, mărit să fie numele Lui. Așa, sau și despre aceasta, ne aduce aminte sărbătoarea de astăzi. Titlul mesajului din această zi: se numește Măcar în această zi. Măcar în această zi. Când s-a apropiat de cetate și a văzut-o, Iisus a plâns pentru ea și a zis: dacă ai fi cunoscut și tu, măcar în această zi, lucrurile care puteau să-ți dea pacea. Care-i paradoxul acestei sărbători? Ierusalim sau Ierusalom, prin definiție, înseamnă cetatea păcii. E ciudat să locuiești în cetatea păcii și să n-ai pace. Definiția păcii
este cuvântul evreiesc shalom. Dar acest cuvânt înseamnă pace, dar nu în termenii pe care îi cunoaștem noi. Pace, absența războiului. Nu, nu, nu. Shalom înseamnă mult mai mult. Când evreii se salutau cu shalom, ei spuneau fericire, împlinire, prosperitate, tot ce e mai bun. Asta e shalom. Și tu să fii în Ierushalom, Ierushalaim, în cetatea păcii și să n-ai pace, e tare ciudat. Să ai templu, să ai o religie, dar să nu ai o relație, e trist. Să porți un nume, dar să nu ai viață, e și mai trist. Să ai legământul, dar să nu ai credința, e supărător. Sistematic, am spus, evreii l-au respins pe Domnul Iisus. Sistematic, evreii au întors spatele lui Dumnezeu în vechiul legământ. Și acum Dumnezeu îngăduie ultima provocare pentru evrei. De aceea, așa cum deja ați auzit, intrarea Domnului Iisus este un act profetic. A călărit nu pe calul alb al războiului, ci pe măgărușul blând al păcii. Le-a propus eliberarea de sub Satan. Ei vroiau eliberarea de sub jugul roman. De aici, contradicția. În timp ce cobora muntele măslinilor, Domnul Iisus plânge. Era neînțeles. De aici, săptămâna mare, numită săptămâna patimilor. Poate în această dupămasă sunt aici ființe care n-au pace. Pentru că pacea nu o dă nici casa, nici mașina, nici banii, nici relațiile, nici diploma, nici doctoratul. Pacea nu o dă nici sănătatea, pacea nu o dă nimic din ceea ce considerăm noi că ar putea să ne aducă pacea. Adevărata pace este pacea care vine de sus, aleluia! În săptămâna aceasta, Domnul Iisus avea să le spună în Joia Mare, vă las pacea, nu pace. Trebuie citită bine Biblia. Nu vă las pace. Oamenii dau pace. Dumnezeu dă pacea, unicat. Vă las pacea, vă dau pacea mea. Nu vă dau cum o dă lumea. De aceea, dacă ați căutat pacea, în lucrurile pe care neamurile le caută, Domnul Iisus vine cu o altă propunere în această seară. Măcar în această zi, ai putea să ai pace, să pleci acasă împlinit. Măcar din această zi încolo, să nu te mai cerți cu soția, să nu mai stai în conflict cu soțul. Măcar din această zi, din această seară, să pleci împăcat cu tine, cu părinții tăi, cu copiii tăi. Măcar din această zi până la ultimile flori, și eu spun în fiecare an s-ar putea să sărbătorim ultimile flori, Dumnezeu te provocă și îți oferă șansa să ai pace. Care însă sunt lucrurile care pot să-ți dea pacea? În primul rând, sunt câteva întrebări în această seară. Ce se află în spatele sărbătorii? Dincolo de ce se vede, dincolo de haine, de crengi de palmieri, dincolo de osanale și de lacrimi, dincolo ce se află în spatele sărbătorii? Care este motivarea ca Domnul Iisus să facă un act de curaj și pentru o zi, spunea fratele azi dimineață, să fie cu adevărat și rege pământesc? În ce constă valoarea acestei zile? La ce trebuie să te raportezi, între ghilimele, măcar în această zi? Și apoi, care sunt, tot ghilimele, lucrurile care puteau să-ți dea pacea? Primul dintre ele este cartea. Cartea. Ce se întâmplă într-o zi ca astăzi, nu-i la voia întâmplării. Aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească ce fusese vestit prin prorocul, e vorba de Zaharia. Fusese vestit
ce avea să se întâmple într-o zi ca astăzi. Și Domnul Iisus a trebuit să le spună ucenicilor, este scris, am citit deja. Iar mai târziu ucenicii și-au adus aminte că aceste lucruri erau scrise despre el și că ei, poate fără să-și dea seama, le împliniseră cu privire la el. Cartea, the book, nu orice carte, vedeți iarăși unicat, vă dau pacea, vă las pacea, vă dau cartea, cartea asta, dați-mi în mână Biblia cea sfântă, ea ne mângâie în orice necaz, nu-i nor să acopere sfânta ei rază, de când Iisus aici ne-a cercetat, cartea în care se află viața lui Iisus, pentru mine a răbdat crucea amară și al sufletului vrăjmaș l-a răpus. Lasă lucească lumina Scripturii, prin poarta strântă ne conduce ea, sfaturile lui Dumnezeu cuprinde, spune poetul, promisiuni, harul și iubirea. Știi de ce n-ai pace? Că nu știi ce spune cartea. Este un proverb care se referă la școală. Ai carte, ai parte. În seara aceasta, ai carte, ai pace. Nu ai carte, ai cartea. Cum stați cu citirea cărții? Avem un plan săptămânal de citirea cărții, zilnic. Fără carte nu poți să ai pace. Fără regulamentul de circulație nu poți să ai carnet de conducere. Dacă nu știi regulamentul de circulație, faci accident. Și te omori pe tine și omori și pe alții. Problema este că nu știm ce spune cartea. Poporul ăsta e blestemat, spune odată cuvântul. Că nu știe ce spune cartea. O, da, poporul acesta piere. De ce piere? Are mâncare, duce jerfe, are tot ce trebuie, ploaie de primăvară, ploaie târzie de toamnă, tot ce vrea are poporul acesta, dar piere că n-are cunoștință, că nu știe ce spune cartea. Aș vrea să avem sărbători cu adevărat fericite în anul acesta. Dar trebuie să ne întoarcem la carte. Ia cartea. Citește cartea. Trăiește cartea. Răspundește cartea, haleluia! Asta e misiunea noastră. Poetul spune, nici o clipă de îndoială nu vreau să am în viața mea. Ai venit să mă răscumperi, să-mi dai pace, pacea ta. Tu ce ești trudit și împovărat, ai nevoie de pace. Rețeta e aici, cartea. Dacă ei ar fi cunoscut ce scria în carte, ar fi înțeles de ce plânge Domnul Iisus, ar fi acceptat provocarea și ar fi plecat acasă liberi, plin de pace. Da, frați și surori, mi-aduc aminte în dimineața aceea când la orele 4 am plecat la spital pentru implantul de defibrilator. Am plecat pentru că nu mai puteam, noaptea aceea n-am dormit toată noaptea. De 3 zile n-am mai luat Coumadin și era riscant pentru coagulare. Și l-am chemat pe fratele Rață să mă ducă la spital. Și mergeam spre Dunlop, spre spital. Și eu cântam. Și el s-a uitat la mine și nu pricepea. Abia respiram și eu cântam. Plin de pace. Pentru că pacea care o dă el nu mai tulbură nici operația, nu mai tulbură nici cevitirul, nici doliu, nici încercarea, nici accidentul, nimic. Ia cartea. Aici ai sursa care te face să ai pace. Nu te juca cu cartea sau de cartea. Folosește această carte, e pentru tine, ca și pentru mine, măcar în această zi. Vei cunoaște lucrurile care pot să-ți dea pacea.
Apoi, al doilea lucru care poate să-ți depace este regele, the king. Iată împăratul tău, împăratul tău, your king. Împăratul tău vine la tine, spune Zaharia. Apoi, mulțimea striga și evanghelistul Luca în 19:38 consemnează, striga: binecuvântat este împăratul care vine, împăratul care vine în numele Domnului. Iar Psalmul 24, un psalm profetic despre sărbătoarea aceasta, spune: porți, ridicați-vă capetele, ridicați-le porți veșnice, ca să intre împăratul slavei. Cine este acest împărat al slavei? Domnul oștirilor, El este împăratul slavei, mărit să-i fie numele. Here is our king, his name is Jesus, the Son of God. Și astăzi El își revendică, dacă veți, regalitatea Lui, într-un mod ciudat, adevărat, într-un mod neînțeles. Regele este Cel ce poate să-ți dea pacea. Revelația ta cu El contează enorm pentru viața ta individuală, pentru viața ta de familie. Relația ta cu El contează enorm pentru viitorul tău, pentru problemele prin care treci. Regele, asta înseamnă domn, stăpân, unul care conduce totul în viața ta, unul care controlează totul, unul care știe totul, unul care ascultă totul, unul care poate să-ți dea totul, unul care te vindecă, unul care te iartă, unul care îți înmulțește puținul, unul care e prietenul tău în singurătate, unul care îți aduce copiii de pe drumurile lumii înapoi. Unul este regele, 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 slăvit să fie numele Lui. Binecuvântat este împăratul care vine. Dumnezeu își ține cuvântul. A promis cu 800 de ani înainte că va trimite regele. Și într-o zi ca astăzi l-a împlinit. Zaharia 9:9. Călare pe mânzul unei măgărițe. Împăratul intră în cetatea eternă. Într-un mod profetic, cu un singur gând, să aducă pace. Pace pe care nu poate să o dea nimeni. Pacea pe care numai El poate să o dea. Regele este împăratul care a venit la New Life astăzi. Și regele vrea să domnească în casa ta, în viața ta, în familia ta, în business-ul tău, în viitorul tău. Dar depinde de atitudinea care tu o iei în această seară vis-a-vis de rege. Apoi al treilea lucru care poate să-ți dea pacea, măcar în această zi, este alegerea. Cartea, regele și decizia ta. Într-o zi ca astăzi, ei au strigat: Osana, binecuvântat este Cel ce vine în numele Domnului. În Vinerea Neagră, ei au strigat cu toți într-un glas, la moarte cu omul acesta: răstignește-l, răstignește-l. Ce turnură au luat lucrurile. Dacă nu-i după cum au vrut ei, atunci singura soluție este să-L terminăm, să-L răstignim, să-L omorâm. Dacă El nu vrea să facă așa cum vrem noi, terminăm cu El. Noi nu vrem să facem cum vrea El, nici cum zice cartea. El trebuie să facă cum vrem noi. Și dacă El nu face cum vrem noi, îl omorâm. Și de atunci și până astăzi, cu toți cei ce trăiesc după voia lui Dumnezeu, se întâmplă același lucru. Decizia din această seară te va face să strigi Osana sau te va face să strigi răstignește? Nu amândouă, una din ele. Decizia ta va conta enorm pentru pacea sufletului tău și pentru pacea din casa ta. Tu ești chemat astăzi să alegi binecuvântarea lui Dumnezeu sau blestemul. Evreii au ales blestemul. Și de 2000 de ani, milioane și milioane, holocausturi și crime și cuptoare încălzite și lagăre de exterminare și încolțiți din toate părțile de arabi, gata să-i măcelărească.
și încă nu s-a terminat. Și cel mai trist lucru este că va rămâne doar o treime, o rămășiță din cât sunt acum. Pentru că într-o zi au strigat, răstignește-l. Pentru că în loc să aleagă pacea, au ales blestemul. Au strigat sângele lui și o să vedem vineri. Vineri, la cină, mesajul va fi Golgota, ultima jertfă. În această seară, floriile, ultima provocare. Dacă citiți meditațiile, veți vedea, săptămâna trecută am avut Ierihonul, ultima vizită. Sângele lui să cadă asupra noastră și asupra copiilor noștri. O, frați și surori, cred că e timpul să facem liniște în ființele noastre. E timpul să înțelegem că împăratul a venit. E timpul să înțelegem mesajul lui. E timpul să luăm cartea. Să spunem, Doamne, n-am avut pace, n-am pace. În seara aceasta însă ar vrea să rămân lângă Tine. Nu pricep prea multe. Nu știu prea multe. Tot ce știu este că vreau. Vreau să se întâmple asta în viața mea. Vreau să se întâmple asta în casa mea. Vreau să se întâmple asta în viitorul meu, în destinul meu, în slujirea mea. Vreau ca Tu să fii regele care vii blând și smerit ca să aduci pace. Alegerea contează enorm. Cineva spunea următoarele. Ce se întâmplă când sosește regele? Dar cine e regele? Născut problematic într-un sat obscur, având ca părință o țărancă și un tâmplar. Până la 30 de ani a confecționat uși și geamuri, dar s-a specializat în juguri ușor de purtat. N-a mers la școală, n-a scris o carte, n-a călătorit mai mult de 200 de kilometri departe de casă. N-a avut nicio familie și niciun office. La 33 de ani, victima unui proces nedrept, părăsit de prieteni, i s-a jucat cămașa la zaruri și a sfârșit agățat pe o cruce ca vitele în cârligul de la abator. Și totuși e rege. Din mormântul împrumutat s-a ridicat pur și simplu și a plecat la cer, deși rămâne figura centrală a istoriei umane. A intrat în Ierusalim călare pe un măgăruș pentru a nu ne lăsa să uităm că Dumnezeu la rândul Lui nu și-a încălcat nicio promisiune. Cu 800 de ani înainte Dumnezeu promisese asta și s-a ținut de cuvânt. Tot ce ți-a promis va îndeplini. El nu uită niciodată nimic. Sosirea regelui ne aduce aminte că El a venit să aducă pacea, nu pacea romană, ci pacea sufletului. O pace pe care nu o poate da lumea. Ce dă lumea se numește armistițiu, adică ceva trecător. Când ai pace cu El, ai pace și cu frații, ai pace și cu tine și cu familia. Când nu ai pacea Lui, ai un război necurmat din care ieși întotdeauna învins. El a venit să ne arate că merită închinarea. Dacă ai o haină, pune-o ca așa sub El, pentru că n-ai intrat în Ierusalim pentru El, ci pentru tine. Așa că închină-te și slujește-i, nu pentru a plăti din datorie, ci pentru a fi om. Închinarea e prisosul inimii care nu cere nimic lui Dumnezeu. Când regele sosește în Ierusalimul tău, te provocă să răspunzi la întrebarea, cine e acesta? Poți pune o virgulă de sărbători sau un punct, arătând că nu-ți pasă. Sau poți pune un semn de exclamare ce te face să strigi, Hristos e rege. Oricum, nu poți alege să nu alegi. Dacă l-ai ales, atunci urmează săptămâna mare. El te cheamă să fii alături de El și la suferință. Te cheamă să nu-L abandonezi. El nu mai este în chip fizic pe pământ. El se confundă cu săracii, cu flămânzii, cu dezbrăcații, cu bolnavii, cu singuraticii și cu închișii acestei lumi. Ar vrea să încheiem seara aceasta ascultând o cântare care te provocă
să fii prieten cu Iisus și la suferință. Primește-L. Vrea să-ți dea pace, măcar în această zi. Ascultă. Și după ce se gata cântarea, am să rog pe fratele Mircea Amoț să vină și să încheie cu rugăciune. Am ascultat-o de foarte multe ori plângând. Prima dată cu 20 și ceva de ani, grupul Maranata, fratele Mihai cu fratele Cornel și cu fratele Tică. Ascultă, are nevoie de tine, e săptămâna mare.